Precipitațiile abundente de marți după masă au produs inundații la școala Speranța din Saleu. Apa a intrat în holul școlii și în mai multe săli de clasă. Marți la ora 18:20, detașamentul de pompieri Zalău a fost solicitat să intervină la o unitate de învățământ situată pe strada Crișan din Zalău. Este vorba de școala Speranța Zalău, unde, din cauza precipitațiilor de scurtă durată, dar abundente, apa a pătruns pe holul și în câteva săli de clasă ale imobilului. Pompierii ajunși la fața locului au intervenit cu ajutorul unei motopompe transportabile pentru evacuarea apei din încăperile afectate. Vremea a făcut ravagii și pe strada Armoniei din municipiu. Un copac a căzut peste o conductă de gaz. Pompierii au intervenit la fața locului și au degajat copacul. Din fericire, conducta de gaz nu a fost avariată.